Ce facem astăzi? Pe cum nu știi? Croisante. Astăzi facem croisante. Croisante. Wow! Șterge, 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 șterge. Punem în bolul ăsta foarte încăpător apa călduță. Și drojdia călduță. Și amestecăm până se dizolvă drojdia în apa călduță. Drojdia călduță în apa călduță. Ne ducem la animal. Dăm jos bolul, îl punem pe cântar, îi dăm drumul de această dată să nu mai uităm, mi-a spus hello și zero. Adăugăm 150 de grame de făină. Am pus 105 doar. Mai luăm. 147. Mai punem. 150. Perfect. Mulțumesc. Adăugăm drojdia călduța cu apa drăguță. Ce? Grăsuță? Nu. Călduță. Amestecăm. Luăm compoziția, este un aluat semi-lichid. Îl acoperim și îl lăsăm la dospit. Și lăsăm să dospească. Și a dublat volumul. Foarte mult. Este perfect. Îl băgăm din nou la animal. Mi-am uitat pălăria. Mă duc să o iau. Băgăm galbenușul. Ups! Sare! Deja știți preferințele mele. Roz, de Himalaya și toate. Adăugăm 3-4 linguri de făină. Adăugăm laptele călduț. Puțin câte puțin. Și făină. Puțin câte puțin. Unturi. Ce făină e asta, pentru că nu mai avem făină de la bunica ta, că ni s-a terminat. Asta este făină incognito. Un pic. Avem un aluat drăguț pe care îl vom lăsa să se facă mare și frumos. Hei prieteni, Anastasia aici. Am vrut să vă anunț că am câteva videoclipuri care au fost șterse. Nu știu cum, nu știu unde. Este inexplicabil. Dar o să vă arăt videoclipurile pe care le-am filmat cu a doua cameră, să vă dați seama ce s-a întâmplat. Enjoy! Hei! Am revenit. Am adus cu mine bătătorul, care mă băteam eu când era mică. Luăm untul aproape înghețat
și îl punem pe o foaie de copt. Și acum împachetăm. Luăm foaia de pe foaie și punem aici sus, de jos, și o punem până la mijloc. Și partea de sus o punem peste. Am revenit. Am scos salatul din frigider și îl întindem. Împachetăm din nou. Și o să băgăm din nou la frigider. Desfacem, le întindem și facem formele și le mai lăsăm la despătătură. Cât ori avem timp de pierdut. Nu ca și cum e 12 noaptea deja. Iau un tăietor cu care am încercat să-mi omor fostul soț, dar nu am reușit, pentru că nu taie ca lumea. Aveam unul care tăia mai bine, dar nu mai găsesc. Și tăiem. În triunghiuri. Tu, mămica, cum se face? Cum se rotește? Că eu nu știu. Ce să rotești? Cum se face? Ce trebuie să faci? Să le fac așa, în formă de croissant. Acum o să le punem într-o oală. Nu e oala asta. Asta e tigaia toată ziua. Le-am acoperit și le lăsăm să dăspească. Vreo jumătate de oră, așa că ale mele deja sunt mari. Și apoi le băgăm la frigiderul care arde.